Să vină toate fetele, nu tu spun băieții. Special Dorina. Este ultimul program din această dimineață, așa că profitați de el și rupeți papucii. Ne dați doar un cuvânt să spun alte băiații, doar îi pronunț numele și se deschid ușile. Apoi vă spun și gata, eu pur stelele lui tata. Peste tot ori de lume aud numai vorbe bune. Peste tot de lumea mare, unde merg eu am valoare. Peste tot oriunde în lume aud numai vorbe bune. Pentru Sandu Majorul. Deschide puțin vocea. Deschide media aia puțin. Ia-o, Sandule. E de ajuns doar un cuvânt să spun alții băiații, doar îi pronunț numele și se deschid ușile. O văd, vă spun și gata. Solo! Atențiune! De la Sandro, pentru tinerii căsătoriți, pentru Cuschi, pentru toți Hațelul, pentru toată Timișoara, pentru toți cei care suntem aici și pentru copilașii tăi, Dumnezeu să le dea sănătate și noroc. Pentru vărul tău Friț, pentru Cristi, Nicola, Branco, pentru copilașii tăi Zaghel, Dudu, pentru Denisa, pentru soția ta. Să rămână din suflet. 50 de euro. Iată și mie un la minor. Cu cine am stat înainte, cu nevasta mea, cu mine, cum si șefa mai pari, te-a vândut măhtanii. Cu cine am stat înainte, cu nevasta mea, cu mine. Salut! Pentru Zagheu! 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 Cu cine am dat înainte, cu nevasta mea, cu mine. Cum si șefa mai pari, tamentul că bachtania. Cu cine am dat înainte, cu nevasta mea, cu mine. Cum si șefa mai pari, dar pentru că Magdalii. Valeu, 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 ce nevastă mai am eu. Solo, separat un milion. Zagheu, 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 Zagheu. Forța de la
Forța de la tranșe. Pentru toate fetele frumoase, spune fratele nostru Friț. Atenție de la Nicola. Să vină BBX, spune Nicola. Bebe, să vină Bebe. Jumătate de milion, Panșela. Valeu, valeu, valeu. Ce nevastă mai am eu. O iubesc și mă iubește. Eu sunt tot ce îți dorește. Valeu, valeu, valeu. Ce nevastă mai am eu. O iubesc și mă iubește. Și trăim împărătește. Nicola, tatăle meu. Ia-o! Dar ea merge bine în case, cam nevasta credincioase. Solo, tot la Nicola, fratele meu, Panșela. Pentru Sandu, vecinul lui Rozonu. Se jură pe copiii că nu a dat dovadă și va da. Încă Panșela pentru fratele tău, Edi. Pentru Bebe. Pentru Friț, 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 Friț. Pentru Cristi. Fratele tău. N-ai problema, bro. Punem alții. Robi. Pentru Romi, Romi, Romi. Șeicu. Pentru Sandu al mic. Tot la Nicola în continuare, încă Panșela. Sigur că da, stai așa că mai e și fratele nostru aici la rând. Stai așa și după aia mergem și facem asta. Atenție, Panșela. Pentru baronița mondială, pentru nevastă ta. De la Stelu. Să rămână. Vrea să schimbe. Vrea să schimbe. Schimb valutar. Mai dat tu. Mai fraierit. O-ți mai schimb. Temerel mai fatăr. De mai iec milionul. De mai iec. Hai bine, hai, las-o așa. Dă-le lui tata. Ok, sol minor. Să ierte Dumnezeu pe tatăl său și pe tăicuțul. O vârfă o spun și gata, eu pun stelele lui tata. Ia și spune pentru Sandu. E dat sus doar un cuvânt. Separat de la Sandu că 50 de euro. Pentru toate fetele care sunt aici, spune Sandu. Pentru Friț. Pentru Cristi. Sandu. Branco. Pentru băieții. Nu-i problemă. Pentru Cruzul Bebe. Dragi cu 1000 de ani. Tot la programul ăsta. Pentru Tutu și Zacheu. Mergem mai departe. Atenție. Pentru cumnata ta Ramona. Pentru băieții, pentru Samuel. Pentru Iosip. Toată familia, pentru Rebecca. E de ajuns doar un cuvânt. Să spun alte băiații. Nu-i pronunț numele și să-mi schimb dușile. O vorbă o spun și gata, eu por stelele lui tata. Peste tot oriunde în lume aud numai vorbe bune.
de lume având numai vorbe bune. Haide! Șolău! Atenție de la Zagheu! Pentru Tăicuțul lui Sandu, gladiatorului Dumnezeului, să rămână din inimă. Ia cu mine o. Haide! Ua! Ciu! O baston! O! Faci și ăla de la? De la? De la Miși Junior. Pentru Sandu, fără număr, fără număr, fără număr, fără număr, până la 4 milioane. Shalom. Sandal mic și sandal mare. Sunt veri. Sigur că da. Cu Sandu știți că e greu, că e păr cu Sandu al meu. Hai și ăla de la Nicola. Ia-o. Vrei să mă vorbe? Acum lasă-mă pretenția, da? Pretenția. Ți-am spus că într-o lună vă țigănește. Temerel mai father. Ia! Alo! Deschidem puțin vocea, că e prea înfundată. Ia-mi din bas, nu, ia din bas eventual. Ia vezi. Fii atent. Vrea friți, ia-uzi cum vrea friți. Fii atent. Eu dau și ultimul ban, că e prințul la programul. Să cânte tăperii mei, că ăștia se ca frații mei mei. Fii atent! Friți tare frică, nici răcoare, Sandu mic și Sandu mare. Fii atent! Cântă prințule de ei, că ăștia sunt perii mei. Ți-am zis? Nicola și plăcerile lui, fratele nostru, normal. Pentru friți, pentru Sandu mic, Sandu mare, pentru toți băieții, pentru toată lumea. 1, 2, 3, să meargă! Salut! Ia-o-ți cu prea friți, fii atent! M-am născut în ciudană, în ciudatul și manilor. Ca friți e greu ca să fiți, stați cu mine și stați cu mine. M-am născut în ciudană, în ciudatul și manilor. Ca friți este greu să fiți, stați cu mine și stați cu mine. Salut! De la Sandu mic, pentru Isaac, să rămână 1 milion. Să vină Isaac aici. Ia-o-ți. Bagă mâna mea, ciorciule. Hai să o rupem în două pasta. Fii atent! Ce face un creier bun, mă, face papa orice drume. Un producător de bani. Aplauze! Mulțumesc să rămână și mulțumesc Dumnezeu că ți-a revenit. Vreau din toată inima un program pentru sora mea Crăciuna. Unde? Crăciunul! Rugat de mine atât. Crăciunul vine aici la mine. Adică Mercedes. Ce face un creier bun? De nou, da.
Atenție, și lângă da. Ce facem un creier bun, facem tot pământ ce nu-mi și poate rău coponul mai și noi să facem pământ. Ce facem un creier bun, facem tot pământ ce nu-mi și poate rău coponul mai și nu facem am născut în ciudară, în ciuda pușmarilor, fata și Cristopolă, unde n-au dus și moară. S-am născut în ciudară, în ciuda pușmarilor, stați cupriți și stați marcați, cu sandu să nu vă luați. Pentru toată trupa, vă spune domn Sandu. 1, 2, 3, să merge! Domnul Sandu și în țară și pe afară Friți! Atenție! Cum vrea Friți? Da, vorbă la secundă. Normal, așa cum vrea el. Pentru domnul Sandu, da? Două Sandu, Sandu mic și Sandu mare. Ia! Ia! Ia de! Eu n-am frică, ne-am recoare, Sandu mic și Sandu mare. Stați dușmanilor parcați, cu friți e greu să mă luați. N-are frică, nici recoare, Sandu mic și Sandu mare. Stați dușmanilor parcați, cu friți e greu să mă luați. M-am născut în ciudală, panșera de la Hicola. Pentru combinații mei, herozul de Mastana, să rămână să dea Dumnezeu de sănătate. Să rămână de sănătate. Ia! Da, da. M-am născut în ciuda lor, în ciuda pulmorilor. Stați cu mine și stați parcați și cu friți să nu vă luăm. M-am născut în ciuda lor, în ciuda pulmorilor. Nu mi-e frică, n-am răcoare, pune-te Sandu în picioare. Hei! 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 Iau! Și mai este tine, măi, e Nicola Stâncan. E părând. Și când dă tu pase înapoi, e și Cristi între noi. N-avem frică nici răbdare, când te Sandu în picioare. I-au scris
viața ta mai călărită. Azi ești al meu. Atenție de la Nicola. Te respectă fratele tău și dacă ți-a auzi numele și la Petrenția, nu? Așa-mi ca cap. Așa-mi ca cap, vorbe, iau. Ia. Așa. Tot mai este cineva, e timpul așteptă-te cu el. Așa vorbe. După spun eu la mișto, e și Cristi să mor eu. Așa. Nu mă prinde la întrebare, satul mic și satul mare. Stați motiți și stați parcați și cupriți de bombarmați. Dați că să fac vorbele care uit. Shalom! Canada numai romantic. Să mă las că nu mai știți. Asta n-am mers și eu. Atenție la Cristi, pentru Nicola Optină, pentru Sandu Mic, Sandu Mare, pentru Moise, pentru Edi, Friț, pentru Dorina, pentru sora ta, Dorinea, pentru Bucasia, care-și montă, pași la șulește. Pentru? Dragul! Viața voastră! Pentru beatul dragul pentru Moise! Moise! Dorina! Nicola! Ia faceți un pic de ăla, ai ieșit Dorina. Ia faceți un pic de ăla, ai ieșit Dorina. Tu Cristi. Bine Cristi. Să mă la familia de mai încredere. Nicola, pentru că bune, eu fac vorbe pentru la falut. Părând, i-am luat totul. Hai să facem circul mai mare. Haide. Părând, fac vorbe pentru fiecare și nu se supere nimeni. Dar când fac vorbele să nu mă mai întâlnesc, pentru că le uit, să și eu om. Ia! Să mai este cineva
duce că nu se mereu mai poate. Deci, da, înapoi. Dumnezeu să ne dea noroc, sănătate, bucurie și casă de viață le dorim la mirii noștri și la toată lumea. În cer de scuze, nu e locul potrivit unde să se cânte muzică religioasă, dar facem, Dumnezeu ne știe sufletul la fiecare, că avem aici printre noi și oameni de credință și trebuie și pentru ei să cântăm. Nu jucați că melodie de credință. Prin câte încercări mă treci Tu, Doamne, și valuri mari ce vin în barca mea. Te rog, Iisuse, numai pe Tine, căci numai Tu să fii în casa mea. Te rog, Iisuse, numai pe Tine, numai Tu să fii în preajma mea. Pentru copiii tăi, Dumnezeu să binecuvinteze. Prin câte încercări mă treci Tu, Doamne, și valuri mari ce vin în barca mea. Te rog, Iisuse, numai pe Tine, numai Tu să fii în viața mea. Te rog, Iisuse, numai pe Tine, numai Tu să fii în viața mea. Să-ți dea Dumnezeu credință, putere și tot ce-ți dorești ca toată familia ta, la copiii tăi și la nepoții tăi. Ține-mă, Doamne, putere, ca o mamă cu durere. Trăiască măicuța mea, care mi-a dat viața. Am o mamă de valoare, ce nimeni nu are. Haide! Ușor, de la Eddie, 1.000.000. Pentru Romi și pentru măicuța lui. Pentru măicuța lui, pentru măicuța lui. În continuare aceleași cuvinte. Dumnezeu să-i dea sănătate.
ferească Dumnezeu. Ia-o-ți. Dacă avea mamă putere, da, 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 să-ți dau și zilele mele, da, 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 ca o mamă de valoare, da, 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 ce-i nimeni lume nu are, da, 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 da. Asta e măicuța mea, da, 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 care mi-a dat viața, da, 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 da. Iau, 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 iau. Pentru Manu Mare, pentru Guguțanda, pentru Mari Mari, să ne dea Dumnezeu sănătate. Ia-ți. E mama mea, măicuța mea, da, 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 știi că ești icoana mea, da, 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 da. I-am dat și zilele, da, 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 și te la măicuța mea, da, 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 da. Am o mamă numai una, da, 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 lume, soarele și luna. Asta-i bușa vădiala, ce o știe toată țara, e măicuța lui Romi, lasă moară dușmanii. Asta e măicuța mea, care ți-a dat viața, mândri de mânuilo, bila come sumulo. Și pentru Edi, hai, Edi, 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 Edi. Hai pentru mama mea, l-am ascultat. Două și de-a văzut. Și-a spus, rog frumos. Ia șuta, Romi. Dic mamă mândră și ave, da, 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 che nepoțul Mahtale, da, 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 da. Dic mamă mândră și ave, da, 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 de-ave tu că Mahtale, da, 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 da. Dic mamă mândră nepoță, da, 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 da. I regina o regelo, i cada la scoilo. Haide! Să moară copiii mei dacă au făcut bani mulți. Dar mai știe toată lumea. La mine nu durează decât 6 luni. Eu în 6 luni fac și eu o casă. Alții lucrează 3 ani, 5 și nu fac nimic. La mine e 6 luni. Eu dacă aș avea putere, da, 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 da. Atențiune tot de la Edi. Pentru Romi, frățiorul tău, 1 milion. Pentru doamna mia, Sultana. Pentru Isaac, Isaac, Isaac. Pentru Eduard, Eduard, Eduard. Pentru domnul Erwin, avocatul Irlandei. Tot de la Edi. 2 milioane. Sigur. Ia și noi, Edi. Sigur. Am familie frumoasă, da, da, da. Familie norocoasă, da, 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 da.
Trăiască copiii mei, da, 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 da. Lumina ochilor mei, da, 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 da. Trăiască copiii mei, da, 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 da. Lumina ochilor mei, da, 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 da. Solo, de la Stelu. Pentru măicuța lui Romi, Doamne, de viață și sănătate. Pentru soția ta, pentru tot ce iubești tu mai mult pe lumea asta, se știe, 500.000 de la Stelu. 1, 2, 3, sus! Iau ce zice? Suma familia șucar, da, da, da. O editeu la Cidaral, da, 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 da. Se mă deu la Mnășave, da, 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 da. Da, ver mangă bahtane, da, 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 da. Se mă de familia, da, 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 da. Mai cuși de-o lansar de viața, da, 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 da. Iau! Ei, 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 ei. Așa, și tot de la fratele meu de la Romi. Și cu Hațegului și sultana Hațegului, doamna mia. Deci, cum spune fratele nostru Romi, Șeicu a fost, va fi și va rămâne șeriful Hațegului. Pentru copilașite, pentru regele și regina, să le dea Dumnezeu fericire și noroc. Pentru cuscrite de mare, mare valoare și elită. Pentru doamna Elvin și doamna Mihaela, șefa supremă, se știe. Se știe. Pentru Fritz, pentru Eddie, cel mai dulce caracter, s-a jurat pe copiii lui Romi. Să-i dea Dumnezeu sănătate la Eddie, frățioși, la Stelu, pentru Stelu, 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 se știe, iau 2 milioane din partea lui Romi. Pentru nepoții tăi să fie sănătoși. Pentru doamna ta te-avel bahtali chibori, chipe, te-avel bahtali chipe. Pentru guguța prințesa, se știe. Iau-ți. Și mă mândresc, Doamne, cu ei. Ia, ia, ia. Doamne, cu copiii mei și cu cuscrii mei, Erdi și Mihaela, da, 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 da. Șefii din Irlanda, da, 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 da. Semahana Miclașe, da, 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 da. Și la șefii Bahtale, da, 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 da. Iau stelule, stelule tu nadara, da, da, da. Traini regina,
Da, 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 da. Sunt o familia la și ia, ia, da, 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 da. Vila și mi bahtali. Da, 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 da. A vila și mi bahtali. Ai, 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 da, da. Vișu car mi bahtali. Da, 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 da. Yo! Bine, Manule, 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 regele, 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 regele. Manule, Manule, istorie, Manule, istorie. Știu că ești obosit, dar mai 5 minute te mai ține zona ta. Se știe. Eu știu că mă iubește toată lumea, știu că mă respectă toată lumea la rândul meu și eu vreau să mă respect pe fiecare în parte. Dar cum am venit aici și v-am făcut poftele, eu mai am încă 9 zile să fac poftele la toată lumea, să fie toată lumea mulțumită și familia și copiii voștri să vă trăiască 1000 de ani. A, nu am frică, nu am frică, da, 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 da. Cu Edi și cu Stelica, da, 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 da. Și nu dăm un pas înapoi. Ai, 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 ai. Șeriful frițe lângă noi. Da, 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 da. Asta e, Doamne, spaima, puterea din Timișoara, puterea din Timișoara. Da, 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 ia-ți. Dacă șeriful-i lângă noi, ia, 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 ia. E nu dăm un pas înapoi. Da, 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 ia și da. E nu am teama, nu am frica, 10 vieți ai ca pisica. Ăsta e, Doamne, șeicu, ce îl știe și popicu. Ia-do suo șeico, o Romeo Bahtalo, Traineschi familia. Hai zi, sultana mia, hei! Da, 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 za, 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 za. Ia-o ce zice. Lumea toată vreau să știe, da, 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 da. Unui manu istorie, da, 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 da. Are sufletul păcat, da, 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 da. Că ți-ai luat ce ți-a fost drag, da, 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 da. Asta e sultana ta, asta e regina ta. Au trăiască, Doamne, Manu, ce știe tot neamul. Unui Manu istorie, da, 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 da. Lumea toată îl știe, da, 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 da. Are sufletul păcat, ia, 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 ia. Că și-a luat ce ți-a fost drag, da, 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 da. Asta e regina mea, da, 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 da. Să știe toată lumea, da, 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 da. Hei, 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 pentru mare istorie și regina lui. Revoluție, se știe cum spune Manu, ia-o-ți. Am făcut revoluție, ia, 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 ia. Unui Manu istorie, da, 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 da. Trăim într-o și am într-o,
Ema nu istorie, dușmanii toți să știe că-i fratele lui Elvin. Ăsta este caracterul fin, ăsta-i frățiorul meu, și la mine și la greu. Ușor. Ia-o-ți. Mă jur să fiu al dracului. Ia, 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 ia. Rovi șeful absentului. Da, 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 da. Ia-o-ți. Socrul meu, șeicul meu, să-mi țină Dumnezeu, că respecta pe tata meu. Da, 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 da. Că ți-a dat, Doamne, o regină, ce noaptea în casă stă lumină, ce noaptea în casă stă lumină. Ia-și una. Mihai elogia pe bani. Ia, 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 ia. Sunt un borișe mari. Ia, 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 ia. Teddy când să e lumea, o rege lu te regina, o rege lu te regina. Da, da, stop. Da, Romi. Ferească Dumnezeu. Familie. Așa e. Nu pot lucrul ăsta să-ți promit. E nu-mi place mie vorba, la mine e vorba. Romi, tu mă știi pe mine nu de ieri, nu de azi, nu de alaltă ieri. La mine vorba e vorba. Deci, ca să rămânem stabiliți, cica m-am ropral, ca n-a dicat smată care se mangă Violeta, ca n-a cărdeal mangă cadea mai mișto o derum roșero pal dume. Meca de la puchea noștri care au legme pendentul menga pe nou față de saca chea lumea. Ca n-a cam este monstritul ca ghios care au la foca i te ghilabau. Hai să te dicăs, mă. Să la vinet tu te ropral, cărdem che pofte, cărdem îl pofte sache manoșangă, cărdem tu capacheau că șucarimos, vim reformația, ca de-a trăbulte care au fața păstă sia ca i jau. Desma vic gonolove. Te mai beșau deci nu sunt muto naști me ghilabau. Atunci ce vreau coni te avel cam rodar. E ce vreau te pochina un nunț al botezuri cani cască. Te dreptul meno del sasimo se trainche și avechi familie șucar. Sigur că da, me vede mai beșau 5-10 minuți care onda che și avem ropral. No, hai da. Deci atențiune mare. Cel mai intelectual și cel mai deștept băiat. Deci e sopede la maropracate o junior sheiko. Sardi colpe. Ec milionă, dacă e milionă care în sardeș. Bravo, del. Aplauze! Anda sa coca cerco de 10 stele. Te avel bahtalo che cognato. Te avel bahtali kife. Te avel bahtali tu mare hana micur de mare valoare și elită. Cadea sunt frate. Sigur. Sigur că da. Sigur că da. Cata o prințo o șeico Eduard. Te avel bahtalo. Te dele sto del bucuria esa simos. Beșantele. Te rog eu din sufletul Mervin să mă salvez, ca să moară familia mea dacă nu mă moară mâine țiganii. Ne cerem de scuze de la Dacian. Am primit de la Eduard 1 milion. Pentru vorbele astea să fie cinste și onoare pentru cumnatul lui, pentru surioara lui, pentru regele și regina. Ia-și un Eduard, sigur. Acana niște ghesa. Ai, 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 ai.
Holer de mă dușmăia, holer de mă dușmăia. Pentru Romică, pentru Romi, Sheikul, jumătate de milion de la Fritz. Care din tot neamul lui Lalo. Când Romi era fugărit, dar sigur un nepot al lui Lalo, care trăgea cu Romi ca să fure pe Mia. Era Fritz. Încă jumătate de milion, 1 milion din partea lui Fritz. Pentru Romică Sheikul, care în seara asta să-i dea Dumnezeu sănătate și ție și lui. Acana niște ghesa, ai, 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 holer de mă dușmăia, holer de mă dușmăia. Hai de lenghi coli, hai al de lenghi coli, de 1 milion canghili, că cani ca sta ci darau, să mărșei coscoșau, să mărșei coscoșau. Să mă doneam usura lor, să mă doneam usura lor, vime din propria lor. Eu l-am brutat, hai brutat so Sheiko. Dilele dușmăia, da, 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 da. Ca să me mari puterea, da, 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 da. Dilele dușmăia, da, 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 da. Acanica star ci darau, canica star ci darau și te-ai dar. I ci darau, ci darau, ci darau. Se-al dușmaiengă ca-i penau, I se mare dotadoro, o Romeo Sheiko. I se mare docunato, se mame do praloro, ca-i se andi rotubo. I deja ne sa dușmaia, canica star ci daras, canica star ci daras. Să vă dea Dumnezeu sănătate. Vă mulțumim pentru tot, să vă dea Dumnezeu bucurie, sănătate.